Salutare, prieteni, iată-l, e aici, de fapt nu aici, e acolo, și îl utilizez deja de 2 săptămâni. Astăzi vreau să facem abstracții de prețuri, bișnițari, stocuri, vreau să vă spun despre experiența mea de utilizare long term acestui Sony PlayStation 5, care sunt cele mai tare chestii pe care le-am observat, cum stă treaba cu jocurile, compatibilitatea și, evident, cea mai importantă întrebare, Sony PlayStation sau Xbox? După cum știți, PS5 vine în 2 versiuni, cu și fără disc drive. Și chiar dacă părerea mea e că viitorul este în abonamentele PS Now și Xbox Game Pass, până atunci mai e cale lungă. Adevăratele hituri oricum trebuie procurate separat, doar că în cazul versiunilor digitale nu poți să te împarți cu prietenii sau elementar să le vinzi. Așa că prezența unui disc drive pe o consolă next gen în 2021 mi se pare mai degrabă un privilegiu și cred că investiția merită. Dacă e să vorbim de aspect, niciodată nu m-am gândit că designul consolei mă va afecta în vreun oarecare fel. Am spus-o și în review-ul cu Xbox, e o consolă, ce naiba, ai pus-o și ai uitat de ea. Dar asta până când nu am văzut cât de imens este PlayStation 5. Pe bune, trebuie să-i faci un pic de loc ca să încapă. Aspectul ăsta de navă spațială, ok, fiecare cu gusturile sale, dar e super incomod să o poziționezi cumva. Are acest stand care trebuie aplicat fie că stă pe orizontal sau pe vertical, să o duci pe la prieteni, în ospeție, nici vorbă, e mare chin. Și apropo, ce mi s-a părut cel mai straniu, în realitate PS5 deloc nu e așa alb ca în poze, are mai degrabă o nuanță gri, care sub foarte multă lumină se mai deschide un pic. În orice caz, dacă îți plac design-uri din astea sci-fi cu benzi LED, păi chiar e foarte tare. Pentru mine însă, forma lui Xbox Series X sau S, în primul rând, e mult mai comodă, dar și arată cumva mai solid, mai ușor de integrat într-un design de încăpere. Cât despre lupta asta interminabilă, Sony PlayStation 5 versus Xbox Series X, ca să nu lungim mult vorba, situația este tare simplă. Ambele sunt console next gen, cu posibilități plus minus identice. Însă, Sony PlayStation 5 câștigă detașat datorită la asta, noul controller. Numai dacă ai pe Xbox vreun titlu exclusiv fără de care nu-ți imaginezi viața, atunci da, poți să treci în tabăra vecină, dar eu nu credeam că o să laud atât de mult o consolă din cauza unui controller. PlayStation DualSense e cea mai mare revelație pentru mine și pur și simplu e incomparabil cu oricare controller de pe piață. Îndesit cu vibromotoare, senzori, giroscoape, astfel că în funcție de acțiunile din joc, triggerele își schimbă rigiditatea, fiecare mișcare e însoțită de o bătaie și un sound effect care iese din difuzorul controllerului. Atunci când joci Spider-Man Miles Morales, ai impresia că pe bune iese pânza din DualSense-ul ăsta. Deci, o experiență immersive absolută care trebuie doar să o simți. E clar că, din cuvintele mele, nu înțelegi mare lucru, dar pe bune, e bombă. Noul controller se încarcă prin Type-C, destul de greu, apropo, 3 ore, dar în schimb o baterie te ține tocmai 12. Iar așa cum eu, dacă joc mai mult de 2 ore, încep să mă doară capul, o încărcătură mi-a ajuns pe vreo 5 zile. Forma, după cum vedeți, este diferită de ultimul DualShock, avem o textură așa destul de plăcută, care îți oferă un grip mai bun, numai că vă dați seama, culoarea asta albă nu va sta așa pe mult timp. Desigur, controllerul este un avantaj decisiv datorită căruia PS5 e atât de tare, dar să nu uităm de jocuri. Chiar dacă eu mă așteptam ca la câteva luni după lansare să avem o grămezenie de titluri optimizate și lansate în premieră pentru generația nouă, ei, nu-i chiar așa. Eu am reușit să joc în Spider-Man Miles Morales, Assassin's Creed Valhalla, Destruction All-Stars și Man Eater, asta din cele optimizate direct pentru PS5, dar și câte ceva de la EA Games pentru PS4, un UFC, o FIFA 21, un pic de Call of Duty. Cel mai mult timp, evident, l-am petrecut în Spider-Man, iar având în vedere că prima parte am trecut-o nici 4 zile, se observă că joci pe o consolă next gen. Eu am ales să joc în 4K cu 30 de FPS-uri, dar cu maxim calitate grafică și pe bune. Texturile, detalii și mai ales ray tracing-ul, care are grijă de reflexii și de umbre, e pur și simplu incredibil. Poți alege un 4K cu 60 de cadre, dar acolo vei pierde din calitatea asta. Evident că am încercat și Astro's Playroom-ul creat de Sony pentru a demonstra ce poate gamepad-ul. Din start credeam că e un demo, dar s-a devenit a fi un joc full care dezvăluie capacitățile reale ale DualSense-ului. Restul jocurilor optimizate pentru PS5 și Destruction All-Stars și Man Eater la fel nu sunt rele deloc, dar eu încă aștept mai multe titluri serioase create din start pentru PS5. De-a lungul anilor, Sony a demonstrat că se pricepe să lanseze jocuri tari pe bandă rulantă.
Evident, până atunci librăria PS4 e disponibilă în întregime, mulți vor scoate și update-uri de optimizare, dar în majoritatea cazurilor nu te aștepta că o să vezi o diferență radicală a acelui joc față de un PlayStation 4 Pro, de exemplu. Totul e înainte, pentru că PS5 pe bune are un potențial foarte mare. Placa grafică e custom, făcută de cei de la AMD, la fel și procesorul, 8 nuclee, o putere de peste 10 teraflop, 16 GB de RAM de tip GDDR6 și, cel mai important, o memorie SSD super rapidă. Toate astea vor oferi o experiență de gaming stabilă, chiar și cu 120 de FPS, dar evident, nu în 4K și nu tare curând. Cât despre SSD, aici avem 826 de GB, dintre care 667 disponibili. Asta e destul de puțin, dar în viitorul apropiat, printr-un update, se va deschide accesul la portul secundar NVMe, care îți va permite să mărești capacitatea de stocare. Dar presupun că este pe undeva vreun shared leak, tot va trebui să cumperi ceva aprobat pentru Sony. Deocamdată poți conecta un storage extern pe care vei putea porni doar jocuri de pe PS4, ceea ce nu e așa rău. Și hai vă rog să nu fim penibili și să începem a compara un PlayStation 5 cu un PC de gaming. După toată agitația asta, prețul acestei console va fi a treia parte a unei plăci grafice RTX 3090 pe care toți o laudă. Nu mai vorbim de întreaga construcție a unui PC de gaming. Aceste două device-uri au întrebuințări total diferite. Asta este o stație de gaming și multimedia. Poți să te așezi așa pe canapea în fața patului, ți-ai luat joystick-ul și e da bătaie. PC-ul este un pic altceva. Și? Joystick-ul. Dar și nu-ți dă și joystick? Orice serviciu de streaming sau multimedia, de la Apple TV Plus până la Plex, pe toate le găsești aici. Iar pentru versiunea asta poți citi chiar și discuri Blu-ray. Interfața, după cum vedeți, este nouă, adaptată mai pentru 2021. Avem și animații noi care fac consola să se miște mult mai rapid, fără ezitări. Deci, ca să închem, Sony PlayStation 5 într-adevăr este o consolă care îți oferă un gaming experience nemaipomenit. Unica mea nedumerire, de ce trebuie mereu să jertfești cu detaliile și rezoluția de dragul FPS, adică nu le poți avea pe ambele. În fiecare joc poți alegi sau 4K cu 30 de cadre cu maxim calitate, ori 4K cu 60, dar deja fără ray tracing, fără detalii, reflexii și așa mai departe. Și asta nu ar fi o problemă dacă nu s-ar menționa chiar și pe cutie. 8K, jocuri în 120 de FPS, dar nimeni nu spune că ele în primul rând nu vor apărea degrabă și dacă vor apărea, 120 de FPS, dacă le vei juca în Full HD, va fi bine. Da, personal, eu am rămas tare impresionat și de noile Xbox-uri. O bună parte din jocuri sunt prezente și acolo, plus că anume consola arată mai bine ca design. Însă, odată ce pornești DualSense-ul ăsta, pur și simplu n-ai de ales. În plus că și aici avem titluri exclusive imbatabile. Cât despre teorii de a alege un PS4 Pro, de exemplu, pentru că este în stoc și mai ieftin, mi se pare nonsens, pentru că nu cumperi o consolă pentru un singur an, măcar pe 2-3, și să nu profiți de grafica nouă, de controllerul nou, de accelerometru și toți senzorii, titlurile exclusive, mi se pare un pic lipsit de sens. În orice caz, voi prieteni, ce părere aveți? Scrieți asta mai jos în comentarii, nu uitați să vă abonați la canal pentru mai multe episoade interesante. Cu voi a fost Vicu, toate bune!